Joi, 18 martie, 300 de procurori și jandarmi mascați cu arme de foc au pătruns în 16 proprietăți particulare din capitală. Teroare, violență, abuzuri, încălcarea flagrantă a legilor țării și a drepturilor omului. M-a luat, m-a trântit, a dat cu țeava puștii în mine, în zona aceasta a ochiului, la tâmplă. I-a spus: cine scoate o vorbă, cine mișcă, are un glonț în cap. Prima dată m-au luat la zor și a zis: vă rog foarte mult, nu mă luați pentru că sunt bolnavă de inimă. Tăbărât cu arma îndreptat spre mine, m-a lovit cu arma, m-a trântit prima oară, m-am ieșit de perete, apoi m-a imobilizat la sol, amenințându-mă să nu mișc, că voi fi împușcat. Police have broken into our house like terrorists wearing machine guns. I think it's terrorists, it's guerrilla, it's people breaking into the house, going to kill us all. Où ils ont pris effectivement tout ce qui m'appartenait, tout ce qui est mes archives de travail, puisque j'avais ça temporairement avec moi, l'ordinateur, les diapositives du Tibet, les négatifs, les tirages d'exposition. I couldn't believe that it's police the way they were treating us, because police for me is something that will protect people, that will work for them and not against them. Percheziția a durat la noi de dimineață până seara, de la 9 dimineața la 9 seara, timp în care au ridicat 2 camioane de bunuri, de la cărți, casete video cu cursuri până la televizoare, obiecte personale, lenjerie intimă. Au umplut 116 cutii mari de carton cu toate acele lucruri. Am văzut cu toții cum au intrat trupele de mascați, au imobilizat niște oameni care n-aveau niciun fel de armă în mână sau nimic cu care să-i atace. Mădălina și Mirona dormeau. Au fost puse la podea cu pistolul la ceafă, așa cum erau în pat, aproape dezbrăcate. A fost cumplit. Jandarmi mascați m-au smuls din pat cu forța, m-au trântit la pământ, m-au lovit în sân cu bocancii, urlând că dacă fac și o singură mișcare, mă împușcă în cap. Cu toate că legea interzice în aceste cazuri filmarea și difuzarea minorilor, imagini cu Mădălina sumar îmbrăcată apar pe toate posturile naționale de televiziune. Timp de 12 ore am fost amenințată cu arma de foc la tâmplă. După aceste ore de teroare cumplită, Mădălina este dusă la parchetul de pe lângă Curtea de Apel București. A fost apoi obligată de anchetatori să scrie și să semneze o declarație falsă. Procurorii m-au amenințat că dacă nu scriu ce mi se dictează, voi fi închisă într-o celulă și nu se știe când îmi vor mai da drumul. Mă trăgeau de păr, mă amenințau că îmi vor teroriza familia și prietenii. Mă dădeau cu capul de birou în timp ce mă forțau să scriu ceea ce îmi dictau. După ce a fost ținută ore în șir la parchet, minora a fost dusă cu forța la Institutul de Medicină Legală pentru expertiză medicală abuzivă. Despărțită de logodnicul ei, este apoi sechestrată la Constanța. La Constanța, Mădălina va rămâne în casa surorii ei mai multe săptămâni. Este traumatizată, amenințată și terorizată de propriile ei rude. Și abuzurile continuă. Peste 300 de yoghini veniți să protesteze pașnic în fața IML-ului sunt terorizați, bătuți și maltratați de mascați și de jandarmi. În urma altercațiilor, 10 de persoane au fost rănite. Unele dintre ele au ajuns la spital în stare foarte gravă. Erau niște mascați și îl târau și unii îl loveau. Am văzut că trăgea 2 jandarmi de el. Trăgea de el și a fugit după el să-l omoare. Stăteam cu mâinile deasupra capului și chiar cu mâinile ridicate și în continuare loveau. Am primit un pumn în plină față, fără nici măcar să ripostez. Am căzut jos, mai mulți bocanci am primit în coaste, pe unde s-a nimerit. În opinia președintelui Apador CH, autorul acestor abuzuri este Serviciul Român de Informații. Prin acțiunile întreprinse împotriva mișcării de integrare spirituală în absolut, SRI a încălcat regulile elementare privind drepturile omului. A urmărit misa fără să explice de ce este pusă în pericol securitatea statului. A manipulat presa și a făcut declarații care au indus în eroare opinia publică. Asta trebuie să ne pună pe gânduri pe toți. Haideți să vedem cine cum a greșit. Au trecut 9 ani, mii de proteste în fața Ministerului Justiției, în fața Guvernului, a președinției, în fața Curții Supreme de Justiție. Niciun rezultat. Au trecut 9 ani de când cuvinte ca dreptatea, respectați drepturile omului, încetați abuzurile, răsună în fața instituțiilor statului.
Zeci de mii de practicanți yoga sunt batjocoriți de autoritățile române. Numiți în presă indivizi suspecți și periculoși, yoghinii sunt râți de procuratură în anchete aberante, sunt dați afară din serviciu sau li se pune sechestru pe locuințe. Domnii generali m-au obligat practic să-mi dau demisia din cadrul Ministerului Administrației și Internelor, motivând că practic yoga nu am avut abateri, am fost apreciat cu calificativul de foarte bine timp de 10 ani de zile. M-au determinat să-mi dau demisia, specificând că practica yoga este incompatibilă cu funcția pe care o dețin. Mi s-a desfăcut contractul de muncă. Am chiar o decizie a Consiliului Național pentru Combaterea Discriminării în care se arată că cei din cadrul MAPN au o atitudine discriminatoare față de cei care practică yoga. Am fost ofițer cu gradul de locotenent, am trecut în rezervă din cauza presiunilor care s-au făcut asupra mea. Mi se căutau tot timpul motive neîntemeiate, nejustificate, iar mobilul acestor motive pentru care ei mă amenințau și mă insultau și mă calomniau era faptul că practic yoga. Doamna directoare venea și așeza palmele pe masă și mă întreba când plecați, vă desfac contractul de muncă. Dreptate! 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 În urma campaniei mediatice împotriva Misa, nu numai practicanții yoga care au rămas fără serviciu au avut de suferit. Este cazul Danei Crăescu. Ca să-i scoată, cum ziceau ei, yoga din cap, părinții au dus-o cu forța la niște preoți care, în opinia lor, ar fi putut să realizeze un fel de exorcizare a demonilor pe care ei presupuneau că le-ar poseda fiica. M-au dus într-un sat. M-au dezbrăcat, mi-au luat toate hainele, că au zis că sunt cu vrăji. Inițial au chemat vrăjitoarea din sat și mi-a făcut un fel de descântec, mi-a turnat în aghiazmă, cu pene, cu nu știu ce, descântice deasupra capului, plumb topit. Și după aceea au chemat 3 preoți să-mi facă Sfântul Mas. Deci îmi spuneau în față că sunt satanică. În plus, ca să fie siguri că Dana va renunța la cursurile mișcării de integrare spirituală în absolut, au internat-o în mai multe rânduri în spitale de boli psihice. Părinții Danei au cerut ca Danei să fie spălat creierul. Mama mea m-a luat, m-a ridicat și mi-a pus mâna în tocul ușii și m-a amenințat că îmi zdrobește, că închide ușa peste degetele mele. M-a luat de gât și m-a iubit cu capul de peretele din spatele ușii și îmi cădea capul de perete. Avea o tulburare psihotică sau nu? Nu. Peste 70 de case ale unor practicanți yoga au fost puse sub sechestru. Aceasta este casa mea personală, nu are nicio legătură cu școala de yoga. Doresc să se facă dreptate în acest caz. Sute de memorii au fost trimise Parchetului General, Ministerului Justiției, Consiliului Superior al Magistraturii. Nici una dintre aceste instituții nu a dat până acum un răspuns concret. In Romania at the moment, the authorities do a bit of soul searching instead of coming with new accusations. Dacă așa se inundă viața, intimitatea, proprietatea individului, în cazul acesta nimeni nu poate să fie niciodată în siguranță. The way these people were arrested, interrogated and their house searched does not belong in a democratic European state. Dosare construite unele după altele demască intenția disperată a procurorilor de a scoate mișcarea de integrare spirituală în absolut în afara legii. Ce se ascunde în spatele acestor abuzuri inimaginabile pentru o țară care dorește să devină un stat cu adevărat democrat? Ce interese sunt în joc și cine le dirigează dacă procurori, magistrați și politicieni români au compromis prin actele lor reputația justiției și a României? Nu putem spera decât că adevărul va ieși la iveală și că în cele din urmă intervenția forurilor europene va aduce dreptatea acolo unde statul român, prin instituțiile sale importante, a acționat și continuă să acționeze împotriva legii.